Salutare români, eu sunt Ștefan de la Prietenii, mă jun pe desene și Stex 4-3, dar e cam fost. Dar acum va fi primul episod din vlogul Coneziței Răi. Primul capitol. Venus Petrea e cel mai rău din lume. Zice, nu iese. Se împinge pe penare, înjură, când se uită la asta și dacă să crede Ionuț, deci să zică că noi prieteni cu el, că e cel mai rău din clasă. Asta e capitolul 2. Dintre cu Eliana. Și capitolul 3. Nu știu cum va fi, dar atâta au fost. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!